Pentru că pe social media ni se arată doar lucrurile frumoase și internetul e plin de bucurie și de fericire, am decis să vă arăt astăzi partea mai puțin frumoasă a bucătăriei, și anume când nu ne ies rețetele. Și de regulă nu ne ies rețetele cele mai simple. Așa că o să vă arăt astăzi cum nu mi-a ieșit mie salata orientală. O rețetă dintre cele mai simple. Pentru că făcusem ieri o mâncare de cartofi și curățasem prea mulți cartofi, am decis ca a doua zi să fac o salată orientală. Să nu faceți ca mine, salata orientală se face numai cu cartofi fierți în coajă, pentru că altfel o să vă iasă o porcărie exact cum mi-a ieșit și mie. Și m-am apucat eu să toc ingredientele pentru salata orientală, o ceapă, am adăugat și cartofii fierți, câteva măsline și niște gogoșar murat, tăiat fășiuțe. Și m-am apucat de adăugat și dressing-urile. Bineînțeles, am pus ulei de măsline, dar după cum se vede, am adăugat ceva cam mult, așa că a ieșit o salată bălțită în ulei de măsline și oțet. Am amestecat totul și când am gustat vreau să zic că a fost un eșec total. Să nu faceți ca mine. Să fierbeți înainte cartofi în coajă, doar așa se folosesc la salata orientală și la salata de băf. Este mult mai gustos și bineînțeles, puneți ulei câte puțin, o lingură, două, și apoi, dacă mai trebuie, puneți ulterior. Nu faceți ca mine, turnați totul dintr-o dată. Bineînțeles că am mâncat puțin din ea, că nu puteam să o arunc din prima pe toată, însă ulterior am aruncat-o. Asta e un exemplu de așa, nu faceți ca mine, dar am decis să vă arăt și partea mai puțin plăcută a bucătăriei, pentru că tot ce vedeți pe internet este super, wow, și să nu credeți că toate rețetele ies așa cum vedeți voi în clipuri din prima. Nu uitați să-mi lași un like și o urmărire dacă ți-a plăcut și dacă vrei să mai vezi astfel de clipuri cu greșeli în bucătărie.